Noi vă dorim sănătate, să aveți parte de toate, să aveți noroc și bani la anul și la mulți ani. Mulțumim frumos! Avem pregătit o diplomă pentru reprezentantul Alaiului de la Mirostovești. Îi mulțumim pentru că a reprezentat comuna și a făcut-o cu mult... ne-a făcut foarte fericiți unde s-au prezentat. Pentru aceasta merit și invităm să servească un pahar de vin și un colac.